Bună ziua, dragi ascultători, și bun găsit! Vă sunem astăzi Părintele Valentin și invitatul nostru de astăzi, Părintele Lector Dr. Ioan Istrati, preot paroh în Biserica cu Hramul Sfântul Ierarh Nicolae din Constanța, cartierul Coiciu. Părinte, Doamne ajută și bun venit la misiunea noastră! Doamne ajută, la mulți ani! Doamne ajută! Dragi ascultători, sunteți alături de noi, nu uitați numărul de telefon 0241-515-266 cu tarif normal rețeaua Intersat. Puteți comenta pe pagina de Facebook, ne puteți urmări și video pe pagina de internet radiodobrogea.ro. Astăzi, dragi ascultători, vom vorbi despre pocăință și despre cunoștință și vom încerca să vedem cum aceste două stări se împletesc, se promovează una pe alta, se nasc una dintre alta sau poate chiar sunt, au altă relație antagonice, deși noi credem că sunt, merg împreună și îl conduc, îl aduc pe om la picioarele crucii, îl duc pe calea mântuirii. Părinte, acea de pocăință este cumva obișnuită creștinului, dar zic eu că mai mult din exterior. Fiecare creștin, de orice nuanță, știe că pocăința are un rost și un rol important în calea mântuirii. Cred că sunt mai puțini care au gustat cu adevărat. Totuși, ce înseamnă pocăința? Pocăința e întoarcerea la Dumnezeu. E schimbarea firii noastre, așa încât să aruncăm de pe noi toată această ceață opacă de iluzie și de materie pe care ne-am pus-o pentru a-L vedea pe Dumnezeu. Din păcate însă, această schimbare a firii, această pocăință, este parazitată de înțelesuri false. Sectarii spun că pocăința înseamnă să treci la secta lor. Zice, te-ai pocăit? Adică nu mai bei, nu mai fumezi, urăști pe ortodox și practici un creștinism rezidual, minimal, în care te rogi lui Iisus și atât. Deci nu e în relație cu prezența Mântuitorului, ci în relație cu prezența gândirilor. Da, și arunci la gunoi 2000 de ani de istorie a bisericii, nu recunoști nimic din ceea ce s-a realizat în 2000 de ani și dintr-o dată Iisus ți se arată ție direct și pastorului de acolo din fața ta și 2000 de ani au greșit oamenii, toți, și tu dintr-o dată ai descoperit credința sectei respective. Asta este primul înțeles fals al pocăinței. Zice, e pocăit. Nu e pocăit, e pierdut. Omul care nu mai recunoaște continuitatea credinței în istorie prin biserică și s-a rupt de această credință, își imaginează o credință falsă. Stăteam de vorbă cu un sectar, ei se simt jenați să-i spui sectar, mă rog, un neoprotestant, da, cred că adventist, și îmi spunea mie cât de tare greșim noi ortodoxi, cum aprindem noi lumânări, cum avem noi tradiții false. Și am spus, bun, tot ce spui tu, unde a fost acum 200 de ani? Există vreun om care să fi spus lucrurile astea acum 200 asta de ani? Acum 300, acum 400. Nu, voi nu ați existat. Dintr-o dată s-a deșteptat unul mai deștept decât toți, care l-a descoperit Hristos după 1800 de ani. Și ăla a spus, tot ce a spus voi e greșit. Ori Hristos, spune Mântuitorul, iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Deci începând de atunci până la... Ce înseamnă asta? Înseamnă că Hristos în biserica sa este o continuitate în istorie și nu există o descoperire după 1800 de ani a unui deștept, între ghilimele, care dintr-o dată schimbă tot. Asta e întrebarea fatală pentru sectari. Și n-au cum să răspundă. Se refugiază în eretici. Da, da, uite, eretici din secolul 4, 5, 8, ar mai fi câțiva, Bogomil, nu știu ce. Păi, sunt, dar nici ei n-au avut continuitate. Da, observați că ei se identifică cu nebiserica, cu membrele tăiate, amputate și putrezite ale bisericii. Chiar și asta e un alt semn de rebeliune, de protest, să crezi că Hristos e numai pentru tine și dintr-o dată. E o aberație. E o aberație. Dacă ești periculos, inteligent. Adică punem această condiție. Dar dacă nu ești, normal. Al doilea înțeles fals al pocăinței, care este la fel de periculos, este acela prin care oamenii sancționează așa numitul pietism. Zice, ăla e pocăit, ăla e mai sfânt, ăla e un sfântoi, zice. Da. Poartă fustă lungă, femeia, bărbatul, barbă,
e încruntat, face rugăciuni non-stop, nu ține la o poantă, nu glumește, nu bea sângele Domnului și iarăși aici e o aberație. Omul se comportă cum simte și sunt oameni care sunt foarte naturali, dar în sufletul lor ard de dorul lui Hristos și sunt în îmbrățișare cu Dumnezeu mereu. Și n-au nevoie de forme exterioare. Sunt alții care au nevoie de, mai ales cei mai la început, care au nevoie și de formele exterioare, adică o cuvință în îmbrăcăminte, o anumită marcă, să zicem. Da? Sunt marcați de credința pe care o au. Chiar mă întreba cineva, zice, părinte, de ce ți-ai lăsat barbă? Că zice, arăți cu 10 ani mai bătrân. Dacă mai ieftin trează, părinte. Bine că e mai ieftin, dar mi-am dat, fac ăștia cadou de ziua mea, cremă de ras toți. Și ce să fac cu ea? O dau la cățel. Faceți cadou, ce spun, dar din dar se face... Nu, că am văzut că am un cățel acolo pe stradă care mănâncă. Da? Spumă de aia de ras. Să fie ceva bun. Și, dar nu-i cade blana. Revenim, zice, de ce vă, dacă ați tunde barba sau v-ați rade, v-ați bărberi, ați fi cu 10 ani mai tânăr. Dar așa simt eu, adică e vorba de o prezență și de o asimilare, o asumare a preoției. Și nu-i spuneți, poate vreau să fiu cu 10 ani mai în vârstă. Exact, și nu neapărat omul simte și cum simte așa se îmbracă și așa se poartă. Și undeva e natural, dacă n-ar crește barba și am folosit niște tehnici speciale ca să crească, am zis, doamne, e o exagerare. Dacă ea este în fire, de ce să nu... Bărbat vine de la barbă. Bărbat înseamnă bărbos, dar ăștia rașchetați, ăștia care ne fac pe noi blănoși. Ăștia sunt Superman. Ăștia sunt oameni care sunt ok, dar însă e greu să te trezești fiecare dimineață și să te rașchetezi. Da, știm, unii au lucrat în sistem. Știți cum e? Cea mai optimist meseriaș este frizerul, zicea astăzi la radio. Zice că tot timpul îți pune capul sus. Adică, ca să te poată să te tundă. Da, într-adevăr, așa stau lucrurile. Dar se pare că este și un lucru frumos, că așa, modern, este, nu zic o chiar o modă, dar sunt foarte mulți bărbați care poartă barbă și le stă bine, zic eu. Acum, mai nou, și hipsterii poartă barbă, tot felul de bărbați, dar sunt niște bărbi astea foarte atent, tunse, trimuite. Foarte atent, exact, și devin niște aproape feminini, așa, dar... E bine că barba nu mai este asimilată cu primitivismul, cum era acum 10 ani. Da. Ci e asimilată cu o anumită opțiune. Bună, rea, treaba noastră. Revenind la pocăință, la această stare, în momentul în viața omului, moment de întoarcere, cum spuneați, revenind la normalitate, putem apropia... ca stare, de starea de recunoștință vis-a-vis de Dumnezeu, bineînțeles. Adică, e posibil ca în această stare de pocăință omul, și într-un sens și într-altul, să descopere pe Dumnezeu mai curat, mai aproape și să-L dorească chiar fără forme exterioare, cum spuneați, mai aproape de sufletul lui, sau fiind într-o stare de recunoștință pentru un motiv oarecare din viața lui care a mers în favoarea sa, să intre într-o stare de pocăință. Da, pentru că noi suntem căzuți. Deci noi toți suntem niște creaturi căzute. Căderea e în noi, ni s-a iertat păcatul să rămoșesc la botez, însă urmările lui, adică slăbiciunea, acea paralizie a firii, rămâne în noi. Prin apetența... Ne luptăm cu ea. Da, prin apetența la păcat. Omul cade, e foarte friabil, e foarte slab. Și asta unul. Doi, Dumnezeu este izvorul vieții noastre și izvorul darurilor. Și atunci avem motiv, din prima secundă a zămislirii noastre până la ultima suflare, să-i mulțumim, să fim recunoscători lui Dumnezeu. Așadar, recunoștința nu e doar o reacție la un bine anume, ci e o stare care trebuie să ne însoțească în tot cuprinsul vieții noastre. Așa cum ai recunoștință față de mama. Chiar dacă nu mai ții minte momentele în care ai fost alăptat la sânul ei. Dar ții minte de câte mii de ori ți-a dat de mâncare, de câte zeci de mii de ori te-a îmbrăcat, te-a ajutat, te-a învățat să vorbești, să mergi, să... Și atunci mama e definiția recunoștinței. Trebuie să fii neom, demonic, să-ți urăști mama. Și exact așa ar trebui să simțim dacă am fi
simțitori, nu nesimțiți, față de Dumnezeu, care e izvorul vieții noastre. E începutul și născătorul nostru pentru veșnicie. Și atunci recunoștința trebuie să fie nu numai un eveniment punctual în timp, ci o revărsare firească de iubire din sufletul nostru către cel care ne-a iubit mai întâi. Așa încât oamenii săraci de ei sunt foarte miopi. Adică nu văd decât doar străfulgerele mari de recunoștință. Zicea, uite, ăla a zidit o biserică pentru că l-a scăpat Dumnezeu de la moarte. Sau, uite, ăla ajută, nu știu, Gigi Becali ajută oamenii săraci. Sau... Tare motivele lui. Sigur, și foarte frumos. Și e bine. Oamenii văd astea pentru că sunt mai mari. Însă recunoștința ea trebuie să fie fiecare clipă. Că dacă nu e în fiecare clipă, nu e deloc. Și într-adevăr, oamenii ăștia de care vorbesc și care ajută oamenii, ei mereu vorbesc despre Dumnezeu la modul foarte firesc. Grave e atunci când cauți o cameră de la vederi ca să te vadă când faci un bine. Dar dacă vrei să fii recunoscător față de Dumnezeu, asta înseamnă și când te-ai pus în pat să-i mulțumești Dumnezeu pentru ziua care a trecut. Fiecare clipă, fiecare gând, fiecare faptă, fiecare privire să treacă printr-un filtru. Spre exemplu, noi preoții. Noi ne împărtășim destul de des, în fiecare duminică și sărbătoare. Și atunci trebuie să ai foarte mare grijă să nu scuipi. Pentru că dacă scuipi, e păcat. Și am făcut... mai bine să nu știi. Și, nu, dar ideea este că eu mi-am făcut în cap un fel de schemă mentală în care nu mai scuip niciodată decât doar după ce m-am gândit. Băi, m-am împărtășit azi. Sau, totdeauna cheile, din cauza faptului că telefonul meu arăta ca după bombardament, din cauza că era în același buzunar cu cheile, se zgâria de era la chei. Acum, totdeauna și pentru totdeauna, cheile stau în buzunarul drept și telefonul stă în buzunarul stâng. Observezi că există o schemă mentală pe care ți-o formezi și de care nu te mai abați. Așa și cu recunoștința. Recunoștința trebuie să fie această stare în care să-i mulțumești Dumnezeu pentru fiecare clipă. Și dacă noi am fi conștienți de ea, atunci ea este și pocăință. Că aici a vrut să ajungem. Relația. Adică cădem, că suntem slabi, mereu ne enervăm, ne supărăm, scăpăm un cuvânt rău, un gând, luăm foc din cauza neputinței noastre. Și imediat ți-ai adus aminte și imediat te-ai întors și zici, Doamne, dar față de alții, eu sunt foarte bine, mulțumesc pentru toate darurile. Chiar și cele rele pe care le primim sunt niște lecții. Toți ne sunt profesori. Ne mai trezesc, ne mai urnesc. Atunci, dacă am avea acest filtru, acest pinten al gândirii la Dumnezeu, atunci tot ceea ce ni se întâmplă ar fi interpretat ca un dar și atunci am fi plin de recunoștință. Da. Voiam să subliniez și bine ați marcat că recunoștința, din câte pare, nu este așa un moment în viața noastră. Îmi mulțumesc pentru evenimentul. E un râu. Și un râu, o stare care începe și începe cu un eveniment, când te trezești puțin. De cu Damascul care, interior. Exact, Damascul tău personal. După care, chiar dacă ai avea tendința să-l lași, nu te mai lasă el. Ca, cum zicea Creangă acolo, bala-i lăsa, până când începi să vezi că nu poți fără el. Simți gustul. Da, da. Zice, te educi. Du-te, golul vină încoace, șezi binișor, nu-mi da pace. Zice Creangă. Da. Și da, exact, și de fapt e o respirație a Duhului Sfânt în noi, cum spunea exact. Sfântul Teofan Zăvărătul. Adică mai uităm, mai facem prostii, ne mai enervăm, că suntem oameni și tot timpul vom fi așa. Însă ar trebui ca să avem lanțul scurt, să fim căței cu lanțul scurt. Adică imediat ce ai greșit, imediat să te întorci. Să nu apună soarele, să nu rămâi în acea stare. Eram acum cu niște prieteni și o doamnă, soția unui prieten de-a meu, a avut o criză de isterie și a urlat într-un hal fără de hal că nu știu ce, mă rog, niște chestii foarte banale și copilărești. Poate mi-aș da suficient atenție și a trebuit și, să după ei. Da, și am zis, nu există niciun motiv în lumea asta să faci atât de urât să țipi pentru lucruri atât de minore. Minore, da. Și după aceea am stat și m-am gândit, există în noi o anumită zonă în cortex foarte perversă, în sensul că ne învățăm să dăm ordine. Ne învățăm să fim ascultați, să,
să respecte ceea ce spunem, să țipăm, și atunci, încetul cu încetul, toți cei din jurul nostru devin niște sclavi. Acel centru de sclavagism interior, dacă el ia puterea asupra minții noastre, ia puterea asupra întregului organism și întregii vieții noastre și a veșniciei. Sfântul Maxim Mărturisitorul, pe care îl sărbătorim, a zis foarte clar că, ci că cine păstrează păcatul minte, îl va avea și în viață. Și în viață, da. Deci mintea îi trebuie curățită și apoi și trupul și viața și comportamentul. Da. Deci, în mod sigur, cel care înrobește în comportamentul său, întâi a fost robit el și după aceea... Da, și atunci acel centru de sclavagism... Se manifestă. Noi încercăm să-i facem pe oameni sclavi sau dușmani. Pe cei pe care îi putem stăpâni, îi facem robi. Asta este consecința căderii noastre în păcat. Adică noi suntem niște oameni care reducem pe ceilalți din jurul nostru la niște animale de povară. Sau la niște oameni care nu au, dar dacă te gândi că au libertate, au voință, sunt chipul lui Dumnezeu. Atunci am iubit. Da. Și atunci, exact, și acum revenim. Recunoștința e această are în care permanent îți dai seama că ești un nimic în fața lui Dumnezeu, că fiecare gură de aer pe care o inspiri este de la Dumnezeu și că o clipă, dacă Dumnezeu și-ar închide ochii, noi am cădea, ne-am prăbușit neant. Și atunci stai așa, știți cum? Ca pe o gheață subțire. Cumva... Cu sufletul la gât. Cu sufletul la gât, dar nu cu sabia lui Damocles. Ci cumva să nu-l superi pe Dumnezeu. Cam cum spunea Sfântul Apostol Pavel că ar trebui să comporte femeia față de bărbat. Când zice, femeia să se teamă de bărbat. Ăștia au zis că să fie ca un ursoi, ca să un respect. Fiara, the beauty and the beast. Nu. Ci să-i fie frică să nu-l supere, pentru că îl iubește atât de mult încât s-ar răni pe sine dacă l-ar supăra. Că supărându-l ar pierde amândoi. Asta și ea se rănește pe sine, pentru că nu mai poate primi iubirea. Da, da, da. În această stare de recunoștință, vorbeați de lansul acela scurt, adică repede după ce greșim să venim să cerem iertare sau să ne restabilim echilibrul. Însă și Mântuitorul observă acest aspect, zice, mâniați-vă, că sunt situații în care trebuie să nu greșiți. Dar nu greșiți după cătuiți, adică revină-ți și fii lucid, fii echilibrat. Da, absolut, și încă ceva. Starea Mântuitorului Hristos de a permanent de a se sfătui cu Tatăl, de a-i mulțumi, de a se ruga ore întregi. Da. Îți mulțumesc, Părinte, de a-și ridica ochii către cer și de a mulțumi înainte de a fiecărei minuni. E stare de fiu. De fapt, la asta ne cheamă Dumnezeu. Nu zice că noi ne facem fii ai lui Dumnezeu? Ori fiul este omul care îl iubește atât de mult pe Tatăl încât face tot ce spune acesta, dar nu din obligație, nu din plată și nu din bici, ci din iubire. Ți-mi minte că odată un șef de-al meu mare a țipat la mine. Și eu am zis, uitați, acum era să zic și titulatura, dar nu era bine. Zic, eu am mentalitate de fiu, nu am mentalitate de sclav. Sclavul nu ascultă decât de bici. Argatul ascultă de salariu sau de lipsa lui. Eu am mentalitate de fiu. Dacă îmi spuneți frumos, fac lumea asta, o întorc pe dos și fac tot ceea ce spuneți. Dar asta pentru că vă iubesc. Dar asta e mentalitatea de fiu. Dar dacă țipați la mine și urlați, atunci eu voi face cu totul contra. Pentru că nu există nimic care să mă poată determina, pentru că nu sunt sclav, ci sunt fiu. Există părinți care, uitați că sunt părinți, probabil. Sau orice conducător, orice angajator ar trebui să fie, aia vă duc de părere. Ar trebui să fie, în primul rând, un coechipier, un prieten. Da, da. Și să... Asta e bună și în educația copiilor. Cu cât mai mult țip la copil, cu atât va face contra. Dar dacă îi explici copilului care sunt consecințele, care este contextul și cât de bine este să facă ceea ce îi spui, încetul cu încetul copilul începe să prindă drag de ceea ce i-ai spus. Dacă îi explici copilului că dacă el se roagă înainte de masă, Dumnezeu binecuvintează și vei fi sănătos și vei primi darul de la Dumnezeu și bucurie și cu tare. Și atunci copilul care este ca o foaie albă pe care se imprimă frumusețea sau răutatea, el după aceea va face rugăciunea mereu, pentru că asta înseamnă ceva. Taică mi-a adus în biblioteca uriașă a familiei, tata-i preot, și mi-a zis așa, uite, vezi biblioteca asta?
Dacă o citești, dacă citești toate cărțile astea de aici, o să ajungi preot și o să-i slujești cu Dumnezeu. Toată ziua vei sta față în față cu Dumnezeu. Mie mi s-a părut cea mai frumoasă minune a Universului și atunci m-am apucat. N-am citit chiar toate, dar aproape. Și, într-adevăr, am ținut minte toată viața. Acea intrare în atmosfera. A fost început. Da. Da. Credeți, Părinte, că această lucrare de recunoștință, de pocăință, pe undeva în mintea mea, la un moment dat, acestea chiar se împletesc. Vedem dacă e bine sau nu. Această lucrare, practic, omul nu o duce singur, ci o duce în plătire cu cel căruia dărim recunoștința. Da, bineînțeles. De fapt, recunoștința noastră și dăruirea noastră către Dumnezeu e 90% lucrarea lui Dumnezeu pentru noi. Că ne ține ca pe niște bebeluși de ăștia. Știți că îl ții și îl înveți să mergi, să meargă. Da. Dar el doar pune așa, vârful pasului. Da. Greutatea o ține. E important treaba asta. Da, pentru că are libertate. Exact. Însă greutatea o ține tot tatăl sau mama. Și atunci e foarte important că, de fapt, noi ne punem în mâna lui Dumnezeu. Noi ne lăsăm în brațele lui Dumnezeu prin recunoștință. Că, de fapt, să știți că omul nu este capabil de recunoștință dacă n-ar fi cu Dumnezeu. Fără Dumnezeu. Deci mă uitam în unele societăți sau civilizații de astea fără Dumnezeu sau cu un Dumnezeu mutilat, adică care a fost amputat. Pe mâna celui rău, amputat numai. De iubire. Exact, da. Înrăsărit. Răzbunarea, ura, sunt justificabile teologic. Ceea ce este cumplit. Adică ei și-au format un adevărat arsenal lingvistic și livresc și teologic prin care se justifice uciderea. Da, da. Stăteam de vorbă cu un prieten al meu în Egipt care zicea așa, la noi soția dacă doar s-a uitat mai lung la un bărbat sau dacă a băut o cafea cu el sau așa, zice, poți să o omori. Da. Și zic, și poliția zice, vine poliția și zice că i-a căzut un ghiveci în cap și i-a tăiat gâtul. Știți? Adică poliția acoperă, maschează, că sunt, de fapt, așa numitele crime de onoare. Crime observați? De onoare. Deci, că dacă noi nu suntem cu Dumnezeul iubirii, asta e Dumnezeu adevărat, nu cel care ne-l închipuim noi ca un despot și un tiran. Nici măcar recunoștință nu mai avem. Păi, cum poți să ții lângă tine un om și să-i declar că îl iubești și bla, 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 și familie și să-ți nască copii, dar să fie tot timpul în pericolul de a muri doar pentru că ții nu-ți convine că s-a privit la cineva sau... Adică, observați că umanitatea nu are un depozit de valori, ci aceste valori sunt date de Dumnezeu într-un mod continuu. În secunda când nu-l mai primește de la Dumnezeu, umanitatea devine cea mai cumplită națiune de fiare. Da, fără Dumnezeu, spune Hristos, nu facem nimic. Rămâne pe mâna celui rău și nici nu poți să-ți imaginezi ce poate să iasă din mâna omului. Păi, scrisese o dată și m-au blocat ăștia de la Facebook, că nu le-a plăcut. Iubesc. Am zis, dacă nu vă dați seama ce a făcut creștinismul pentru această specie, umanitate, pentru umanitate, păi faceți așa o călătorie în jurul lumii și opriți-vă un pic în Egipt, vedeți acolo cum 90% dintre femei sunt circumcise, adică mutilate genital, doar pentru ca să nu-și înșele bărbatul niciodată. 90%. Da. Da? Vorbim. Adică doar astea care vin de aici mai sunt integre fiziologic și anatomic. Apoi, mai mergeți mai încolo și asistați la o bătaie cu pietre într-un stadion prin Iran sau prin așa. Mai mergeți un pic mai înrăsărit și mâncați o... Și acestea pentru ei sunt valori. Da, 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 păi e o justiție. Asta este justiția. Cultură. Mai mergeți un pic mai înrăsărit și mâncați o ciorbiță de embrion uman. Costă vreo $1000 în anumite părți. Mai e mult spre răsărit? Că deja mai răsărit, da, mai răsărit. E interesant. Așa, după aceea mergeți prin Polinezia, unde canibalismul încă prin unele insule este normal și acceptabil și justificabil teologic. Acolo cred că nu se rătăcește nimeni, nu? Nu, acolo rămân de tot. Este doar one way ticket. Da. Așa. Și apoi veniți la noi și vedeți aia. Milostivire, iertare, ajutorarea bătrânilor, celor săraci, celor vulnerabili, iubire. Și o să vedeți că, de fapt, revărsarea lui Dumnezeu pe pământ prin întrupare, adică credința creștină este, de fapt, adevărul umanității. Și dacă nu este creștinism, praful s-a legit de noi.
Așa este, mai dar știți ce o să vă spună? Așa ești, fiecare face ce vrea. Vrei să faci un bine și toată lumea e în capul tău. Face, dar măcar avem schema. Da, bineînțeles, nu comentăm, dar... Adică, totuși, la noi ați văzut că oamenii se oripilează că un recidivist i-a tras niște pumni sau l-a omorât pe ăla și există încă această reacție morală. De ce? Pentru că am învățat, totuși, de mici. Mama mi-a zis, nu-i bine să dai cu pietroiul în cap la ăla. Nu fă aia, nu fă aia, nu fă aia. Nu fă, știți, nu-i voie. Groaza copiilor mici, nu-i voie. Au zis că ei de 500 de mii de ori pe zi îi spui că nu-i voie. Ar trebui să spunem, ar fi mai bine așa. Da, ei, ar fi mai bine educația așa. Pozitivă, da. Părinte, omul este vis-a-vis de relațiile sale trivalent. Știm și așa am învățat și viața ne arată. Au relații cu Dumnezeu, cu lumea, cu jurătoare, cu aproapele său și cu sine însuși. Se întâmplă sau se poate întâmpla ca în starea aceasta de recunoștință sau de pocăință, că am spus că undeva parcă se... Sunt surori. Se împletesc, sunt surori, merg la celălalt. Încet, încet omul să lepede sau să neglijeze până la lepăda relația cu aproapele, relația cu sinele și să rămână numai cumva așa într-o nebunie în Dumnezeu. E un parcurs, este un parcurs acesta? Nu cred. Pentru că atunci când îl iubești pe Dumnezeu, Dumnezeu nu te lasă ca să-l iubești numai pe El, ci îți deschide inima și te face să iubești pe oamenii din jurul tău. De aceea Sfântul Ioan, evanghelistul, spune că cine zice că îl iubește pe Dumnezeu și pe aproapele să-l urăște, mincinos este. Pentru că n-ai cum să zici că îl iubești pe Dumnezeu care nu-l vezi, dacă pe care nu-l vezi, iar pe aproape să-l urăști. Cu alte cuvinte, când iubești pe Dumnezeu, în secunda, aceeași secundă, îți picură în inimă milostivirea, sensibilitatea, trăirea iubirii și a durerii celuilalt. Deci omul care iubește Dumnezeu, dacă cu adevărat să-L iubească, da, deci nu declarativ, sau, ci chiar să simți că-L iubești pe Dumnezeu. Te trezești dimineața și zici, Doamne, mulțumesc pentru tot. Asta e recunoștința, da? Și în secunda 2, Dumnezeu cum îți întoarce? Ce aș putea face ca să-ți mulțumesc? Și atunci ajută și tu un copilaș, îți luminează, un bolnav, un bătrân, o mâță care zgârie plasa de la geam și se o strică pentru că e foame. Fă ceva bun, nu știu. Salvează plasa și... Da, în acest parcurs al pocăinței există un apogeu, mă gândeam la momentul acela care spunea Sfântul Apostol Pavel, care îl descoperise cercetându-se pe sine, că nu mai trăiesc eu, zice Sfântul Apostol Pavel, ci Hristos trăiește în mine. Simțea că ceea ce cândva erau ale lui, acum nu le mai caută, nu le mai găsește și nu mai sunt valori, ci între timp s-a schimbat. E progresiv. Adică noi ne apropiem tot mai mult de Dumnezeu și lumea rămâne în urmă. Da. Noi nu ne înstrăinăm de lume, pentru că totuși facem parte din ea. Facem parte din lume, da. Și suntem cu totuși cu picioarele pe pământ. Lumea nu mai rămâne un obiectiv pentru noi. Însă, exact. Nu mai este un scop în sine. Ci e doar un mijloc de a cultiva bucuria. Știți că, de zice, când pleci, când mori, e, de fapt, o excursie low cost. Adică toți au bani să meargă cu excursia asta, cu avionul. One way, adică cu un singur numai dus. Și există un singur bagaj de mână care ți se permite. E, bine, în cală poți să ai toate milosteniile pe care le-ai făcut. Dar bagajul de mână, care trebuie să fie mic, știți cum e la avion, da? Acolo e bucuria pe care ai dat-o altora. Și atâta câtă bucurie ai dat altora, atâta, cu atâta te prezinți tu în fața lui Dumnezeu. De fapt și milostenia, tot asta înseamnă. Bucuria, bineînțeles, ordonată cu sens. Adică bucuria adevărată, nu plăcere. Da, sau... Așa, unul poate să... Și pe mine mă sună o grămadă de oameni că au nevoie de bani. Zic, ce să fac? Și eu aș avea nevoie. Da, bine. Responsabilitate. Da. Însă, îmi spunea odată un părinte din Sfântul Munte Atos, un părinte sfânt, care a și murit între timp, acum e lângă Dumnezeu, că eu îl judecam pe unul care era un mare panoramă, un mare comedian de aici din România. Și care mai face acum spectacol, dar a mai pălit. Mă rog, unul care râdeam noi. Trec vremurile. Așa. DOD. Și i-am zis că, domnule, dar totuși prea multă panoramă. Și a zis, totuși, nu, zice, nu judeca. Și face rost. Zice, oamenii aia care râd în hohote, doar Octavian Dumitru era vorba. Da, zice, oamenii aia care râd pleacă destresați, fericiți și așa, aiuriți, dar oricum fericiți de acolo, de spectacolul ăla. Da. Și asta este un avampost,
o fel de cazemată împotriva avalanșii uriașe de mizerii, de tristețe, de răutate, de goană după bani, de stres, de depresie. Și atunci a zis... Voia și tristețe ai de mult folos celui rău. Exact. Și mai mare folos are cel rău de la tristețe decât de la comedie. Și atunci s-ar putea să te trezești cu un bufon sau un comedian sau un om care a făcut oamenii din jurul său să râdă și să fie fericiți, să ajungă în rai înaintea ta. Pentru că, zice domne, bagajul, câtă bucurie ai adus celor din jur? Păi de atâta. Ah, bun, mergem. Tu ai stat numai încruntat și ai zis, sunt un păcătos, sunt un nemernic, voi sunteți niște nimicuri cu tare și atunci n-ai adus bucurie în lume. Știți? Acum revenim că întrebarea a fost așa, când ajungem la acel moment? Esențial este că nu-l știi. Și nu există un apogeu, pentru că tot timpul Dumnezeu e infinit, tot timpul poți înainta în Dumnezeu. Poți să-ți dai seama că nu mai înseamnă... Dar îl simți ca un obiectiv accesibil la un moment dat, că e pentru tine. Da. Îl urmezi. Și tot ceea ce este al lumii devine doar un mijloc, nu un scop. Că vorbim de recunoștință și pocăință, Părinte, niște trăiri, așa cum am spus, numai niște momente care încep în viața noastră la un moment dat. Când e momentul declanșării acestora? Este momentul întâlnirii noastre cu crucea, adică începe la picioarele crucii lui Hristos sau poate să înceapă oricând, la un spectacol, la o mai știu ce. Trebuie să fie un moment care să te zgâlție puțin. Dumnezeu a pregătit de la început, înainte de întemeierea lumii, momentul în care va intra în viața ta și se va deschide inima. Esențial e ca tu să deschizi ușa. Fii receptiv. Da, și să pui într-adevăr, să investești în ceea ce Dumnezeu a zidit în tine. Tot ceea ce avem noi, toată educația noastră, toți părinții noștri, toate valorile, toată inteligența, toate acestea duc spre acel moment în care te-ai întâlnit cu Dumnezeu și nu-l mai pierzi niciodată. Sau, mă rog, chiar dacă îl pierzi, dar îl regăsești mereu. Și atunci e foarte important ca noi să fim atenți. Da? Deci cu urechile ciulite, iepurașul se grăbește. Cum era o poezie când eram noi mici. Trebuie să fii foarte atent la ceea ce Dumnezeu are să spună în această lume. Privegheați și vă rugați. Da, adică și în, nu știu, în ochii unui bătrân, și în zâmbetul unui copil, și în ciripitul unui păsărele, dar mai ales în sfintele taine ale bisericii, noi putem avea această deschidere. Că sunt oameni care zic, Dumnezeu, nu, eu nu l-am cunoscut pe Dumnezeu și nu mi s-a arătat și nu l-am simțit. Și atunci de ce să cred în El? Păi fii atent și ascultă cu mare luare aminte toate șoaptele acestei lumi. Pentru că Dumnezeu nu urlă. El îți șoptește. Și șoapta lui e atât de infinit de discretă, încât numai cei care sunt cufundați în tăcerea inimii lor o aud. De fapt, marea majoritate a oamenilor au acest instrument, acest organ al sufletului de a-L simți pe Dumnezeu. Și acesta vine, vorba dumneavoastră, la picioarele crucii. Adică prin durere. Prin suferință. Durerea te face mai sensibil. Spre exemplu, îți îngropi un părinte. Când îți îngropi bunicii, nu prea și acolo faci panorama, goia mici și râzi. Dar când rămâi orfan sau când îți moare cineva foarte drag, atunci îți dai seama că totuși viața nu e ceea ce părea. Că are un sfârșit și că... Ai sentimentul că urmezi. Și esențialul vieții este dincolo. Dincolo, da. Și adevărul vieții este veșnicia, nu e viața ei. Știți, adevărul iubirii este iubirea însăși, adică Dumnezeu. Dar adevărul vieții este veșnicia din ea. Și atunci, sau bătrânețea. Știți că bătrânețea e o mare dar. Sigur, da. Că atunci când vezi că, pe exemplu, nu se mai uită nimeni după tine, admirativ. Mergi mai încet decât ceilalți. Hai odată, moșule, sau babo, sau cotare. Te doare. Zice, dacă nu te trezești dimineața și nu te doare nimic, înseamnă că ești mort. După 40 de ani. Așa. Toate acestea sunt niște daruri pentru ca noi să învățăm că sufletul este nemuritor și că trupul se preface în pământ. Și atunci să dăm mai puțină atenție trupului și mai multă atenție sufletului. Da, frumos, pentru atunci când simți că nu se mai uită alții la tine, începi tu să te cercetezi mai serios și ai de câștigat. Nu vedeți că bisericile sunt pline cu oameni mai în vârstă? Cu oameni care se cercetează. De ce? Ăia acum 40 de ani erau atei probal, militanți, părinte, erau hippie, băgeau la flacăr, la cena cu flacăra, păceau cincinale, totuși ce s-a întâmplat? Ceva s-a întâmplat, în tăcerea inimilor și-au dat seama că vor muri.
Și ce se apropie de Dumnezeu. Erau pe câmp, erau în câmpul muncii. Părinte, faptele pocăinței, care sunt faptele și recunoștinței care să-l apropie pe om sau care ne-a sfătui? Că sunt tot felul de fapte. Până la urmă, toate duc acolo, dacă vrei. Dar sunt unele care duc mai scurt, a spus lanțul mai scurt. Faptele pocăinței și ale recunoștinței sunt, în primul rând, milostenia, față de cine are nevoie și cine, într-adevăr, simte această nevoie. Adică, deschideți urechile. Ați văzut că urechile n-au un dop. Cum ai ochii. Ochii poți să-i închizi. Urechile n-ai cum să le închizi. Nu poți zice, închideți urechile, băi. Ei, deci, ideea e, deschideți urechile, ochii, și începi să privești lumea. Și atunci aveți suferința din ea. Și încerci să o alini. Cum face Dumnezeu, dar la infinite ori mai puțin. Și cum alini durerea? Făcând bine. Ajutând, dând milostenie, dând mâncare. Am găsit o pilotă azi dimineață foarte groasă. Niciodată n-am avut-o, că e foarte groasă, e mare, așa groasă. Și după ce mi-am adus aminte că știu un nene care stă undeva în frig, într-o casă, vai de cap, și i-am dus acolo, vai, s-a început să plângă și atât de fericit, și a zis, cea mai mare cadou din viața mea. Și mi-am dat seama, îi stătea într-un dulap, o mâncau molile acolo și nu mai bine stă și încălzește un bătrânel. Așa și cu asta. Deci, deschideți ochii și urechile și fă faptele recunoștinței. Adică fă ceea ce face Dumnezeu, dar cu oamenii de lângă tine. Ce face Dumnezeu cu tine? Dă, ajută, zâmbește, roagă-te pentru oameni, simte durerea lor, încearcă să alini suferința, nu jigni, nu teroriza, nu fă rău, încearcă să te cureți. Adică să scăpi de obiceiurile rele și cumplite din sufletul tău, din viața ta. Aruncă balastul. Dacă să te poți înălța, că ești într-un balon cu aer cald. Da. Dragi ascultători, vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi. Mulțumim și Părintelui pentru frumoase cuvinte, sfaturi și îndemnuri vis-a-vis de pocăință și recunoștință. Am înțeles că adevărata recunoștință este pe străzile pocăinței, iar pocăința merge în drumurile recunoștinței. Dacă le căutăm pe amândouă, chiar le vom găsi. Mulțumim. Dacă le împlinim separat sau vom face deosebire între ele, ar putea să ne împărțim sufletul și să ne întristăm la un moment dat. Vă mulțumim foarte mult, ascultător, cum am spus, mulțumim și Părintelui și vă așteptăm să mă uitați la aceeași oră, dragi ascultători. Doamne ajută! Doamne ajută!